la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psihologul Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre semnele pe care le manifestă narcisicul atunci când vrea să plece. Este destul de dificil pentru partenerele sau partenerii bărbații ai narcisicului, fie el bărbat sau femeie, să identifice care sunt semnele când vrea să plece. Pentru că, așa cum am spus de foarte multe ori, relația toxică împreună cu narcisicul presupune foarte mult abuz. Este un carusel între vină, furie, acuzații, aberații, minciuni, invenții, tot felul de lucruri care se întâmplă repede, una după cealaltă, menite să creeze haos. Pentru că narcisicul asta este, în interiorul său este un haos. Ca atare pune împreună cu partenerul său exact ce are. Narcisicul întotdeauna intră în relație pentru că are nevoie de ceea ce aveți dumneavoastră. Ceea ce sunteți, ceea ce aveți, posedați, dobândiți, ceea ce aveți de oferit și întotdeauna va dori în mod inevitabil și total supunerea dumneavoastră. De-ar fi atât de simplu, pentru că sunt persoane care spun, ok, eu n-am nicio problemă cu asta, mă supun. Dacă tu știi mai bine și dacă tu poți să faci mai mult și dacă tu ai grijă de mine, ok, da, așa este un bărbat într-o relație, așa este o femeie puternică într-o relație, ca atare n-am o problemă să mă supun. Neștiind, bineînțeles, că această supunere înseamnă renunțarea totală la propria persoană, adică nu este o supunere de tip respect sau o anumită deschidere față de părerile, opiniile celuilalt, ci este o renunțare totală la propria persoană, la propriile gânduri, emoții, dorințe, așteptări și presupune o fuziune prin care doar ceea ce își dorește narcisicul, doar ceea ce crede el, trebuie să existe. Pentru că narcisicul este cel care folosește verbul trebuie foarte mult. În cultura românească acest trebuie exista peste tot timpul. Era foarte greu să diferențiezi când este vorba despre un narcisic și când este un trebuie cultural, educațional sau moral. Însă veți observa că la persoanele narcisice acest trebuie predomină în tot limbajul său, mai ales în interacțiunile umane, mai ales când este vorba despre propria persoană. Trebuie să mă asculți, trebuie să mă crezi, trebuie să faci ce spun eu, trebuie să, tot timpul. Adică impunere care presupune o cerință. Nu este un trebuie pentru binele tău, este un trebuie ca așa spun eu. Și atunci este o nuanță destul de fină. În acest carusel al abuzului, al confuziei, al haosului, de obicei partenerii observă situații mai dificile sau perioade mai crunte în care nu mai reușesc să se înțeleagă deloc cu narcisicul. E bine, acelea sunt perioadele și momentele în care narcisicul vrea să plece. De cele mai multe ori, narcisicul, trăind în această fantezie, în această bulă a lui, a unicității, a superiorității, vă asociază în calitate de partener cu un dublu rol. Pe de o parte, sunteți persoana resursă care îi furnizează toată hrana de care are nevoie, validarea, banii, statutul, confortul și așa mai departe.
Dar, fiind vorba despre o fantezie, despre o imagine ideatică pe care o creează asupra dumneavoastră, sunteți deopotrivă și acea persoană cea mai apropiată, cel mai mare pericol. Cu cât sunteți mai apropiați, în proximitate fizică și apropiați în sensul în care petreceți timp împreună sau aveți business-uri împreună sau aveți joburi împreună, cu atât reprezentați un pericol mai mare, în sensul în care puteți oricând să-i distrugeți imaginea perfectă creată în exterior, în public, pentru că aveți acces la informații. Motiv pentru care trebuie în permanență să vă țină în supunere. Că dacă sunteți în supunere, sunteți prea preocupat sau preocupată să fiți submisivi, încât nu mai aveți timp, energie și totodată curaj să-l dezvăluiți pe narcisic. Însă, în perioadele în care această fantezie a narcisicului, care rulează în permanență, începe și își pierde din amplitudine, din valoare, din energie, narcisicul începe și caută. Cum spuneam în alte ediții, caută în permanență alte surse mai bune, mai importante, mai validante, alte posibilități de a se hrăni mai mult, mai grozav, mai extraordinar, pentru că el merită, este unic și special. Oricând, la orice moment, în absolut orice context și situație, poate identifica o posibilă altă sursă mai valoroasă decât dumneavoastră. Poate să fie că pur și simplu se uită la televizor, că doar a trecut pe stradă pe lângă cineva sau a avut un context anume în care a auzit de cineva sau a cunoscut pe cineva care are un potențial de a fi sursă de hrană narcisică mult mai mare decât al dumneavoastră. Și ca atare, exact așa, la orice moment, fără niciun fel de remușcare sau îndoială, se hotărăște să schimbe sursa. Ca atare începe și nu-i mai convine nimic acasă. Știu, sună un pic paradoxal, că oricum nu-i convenea nimic, deci cum poate să nu-i convină nimic mai mult decât nu-i convenea deja? E bine, începe și provoacă discuții, certuri pe care ulterior sau în timpul discuției vă acuză pe dumneavoastră. Adică doza de absurditate crește. Dacă până atunci existau certurile și oricum era vina dumneavoastră pentru certuri, acum le provoacă, vă întărâtă, vrea neapărat să obțină de la dumneavoastră o reacție negativă, de revoltă, de multe ori victimele spun, se chinuie să mă enerveze ca să mă facă pe mine să renunț. Așa o transmite. Este, sau mai bine spus, face parte din lașitatea narcisicului, care nu-și asumă consecințele faptelor sale și ca să nu-și audă vorbe, acuzații, reproșuri, adică să nu fie vina lui și partenerul sau partenera să nu poată povesti altcuiva că el a provocat asta, face această parte de provocare și de stimulare a reacției și a nedreptății ca să se sature partenerul, să renunțe partenerul sau partenera, să renunțe singur. Ca atunci când spune mai departe ce s-a întâmplat, m-am săturat și am plecat, să nu-i atingă imaginea narcisicului de perfect și de minunat. Le duce până la cote maxime. Mai mult decât atât, începe și acuză mult mai mult decât făcea până acum. Acuză tot timpul câte ceva. Tot timpul.
acuză trădare, acuză minciună, acuză lipsa ținerii promisiunilor, acuză absolut orice care construiește o imagine a dumneavoastră sau un portret al dumneavoastră ca o ființă groaznică. Nimic nu faceți bine, totul este oribil, totul este sub orice critică, nimeni n-ar sta cu tine, că uite în ce hal ești, în ce fel faci. Mai mult decât atât, are perspectiva eșecului relației, adică dacă până atunci spunea lucruri de genul nu ești în stare să faci nimic bine, lasă că mi le fac eu sau pun pe altcineva să mi le facă, acum deja se referă la relație. Relația noastră este un fiasco, relația noastră este un eșec total și asta este numai vina ta pentru că tu nu știi să mă ții, tu nu știi să fii o femeie de casă, tu nu știi să fii un bărbat cum trebuie. Da? Adică se raportează la relație. Vedeți, mesajele pe care le transmite, deși aceleași lucruri le făcea și înainte le făcea cu o intensitate mai mică sau mai rar sau la momentul la care se termina această ceartă, acest conflict, se prefăcea că nu s-a întâmplat nimic și pur și simplu trecea peste. De data aceasta mărește și intensitatea și frecvența, iar totul se scrie sau se descrie ca fiind inacceptabil pentru orice ființă umană. Este absolut groaznic, absolut oribil, el este torturat, că este obligat să fie în prezența dumneavoastră în felul ăsta atât de groaznic. Un alt lucru pe care îl face este că nu-și mai ascunde furia, capriciile, dominanța, adică dacă până atunci mai făcea eforturi, adică dacă dumneavoastră izbucneați într-o criză de plâns, se mai potolea, se mai liniștea sau părăsea camera și vă lăsa să vă treacă ca ulterior să se întoarcă în glorie, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Sau avea momente, dacă aveați o criză de furie în care se liniștea și rămânea câteva secunde sau pentru câteva momente fără reacție, pentru ca ulterior câteva zile să mai stea mai potolit sau cel puțin să încerce să pară ok. De data aceasta nu mai filtrează nimic, adică toată furia care trăiește în el în mod obișnuit, tot ce nu-i convine cap-coadă, adică efectiv nu mai face niciun efort de a se abține, de a masca, de a încerca să fie cât de cât tolerabil. Scopul în sine este că aici nu mai este nimic tolerabil. El trebuie să plece. Toată această furie vine la pachet cu nerăbdare. Dar nu mai am răbdare, dar nu mai pleci odată, dar m-am săturat de tine, dar de ce stai, dar nu te vreau, ieși, pleacă, dispari. Dar nu pleacă el. Adică acuză, împinge, dar nu o duce până la punctul la care să se rupă. Nu pur și simplu pleacă el. Pleacă și se întoarce. Pleacă pentru că trebuie să valideze sursa la care se duce și rămâne, adică motivul în sine pentru care vrea să plece. De foarte multe ori, partenerii narcisicilor spun: n-am înțeles niciodată de ce m-a acuzat de trădare, de înșelat, pentru că mie nici prin capul mi-a trecut. Nu mai aveam timp și energie să mai caut pe altcineva. Nu mai zic că atât de mult stătea acest subiect în discuție, că mi-era lehamite. Îl pune în discuție și îl aduce din nou și din nou în discuție, pentru că mai discutasem anterior într-o ediție, una dintre cele mai mari frici ale narcisicului este frica de abandon. Narcisicul știe și o spune pe fond de victimizare că
că el nu merită să fie iubit, el nu merită să fie păstrat, că el nu merită să aibă o parteneră ca dumneavoastră. De data aceasta, ceea ce face este să accentueze foarte mult acest lucru, dar nu din mea culpa, adică este vina mea, eu nu merit să fiu iubit. Este din perspectiva în care eu nu merit să am o femeie groaznică cum ești tu, nu merit să fiu tratat cu atâta indiferență, nu merit să-mi pierd viața și să fiu făcut de rușine cu o persoană ca tine sau lângă o persoană ca tine. Rușinea este iarăși un concept care nu aparține narcisicului. El nu trăiește rușinea ca o stare de mâhnire, ci rușinea este spargerea fantasmei, unicității și a specialității în baza căreia cere un tratament personalizat, exagerat, acel entitlement, adică este îndreptățit să-i se ofere tratamente speciale. Acea rușine, adică nu este de nivelul tău, tu nu ești de nivelul ei, această discrepanță presupune o rușine existențială. Pe narcisic îl rupe pe interior și nu folosesc o metaforă cu rupe, ci realmente sentimentul lui din interior este de dezintegrare, de rupere, de distrugere. Iată că rușinea care la un om în dezvoltare tipică, în maturitate, presupune un fel de regret, am făcut ceva care nu este în regulă și mi-e rușine cu chestia asta, voi repara asta. La narcisic este doar un obiect de șantaj care trezește această frică de distrugere existențială, este o durere existențială. Amplitudinea, bineînțeles, este mult mai mare, este absurdă până la urmă, dar el o numește rușine, ca atare o integrează așa ca rușine și o folosește ca metodă de manipulare în autovictimizarea care este permanentă. Când vrea să plece, tot ce făcea până atunci este mega exagerat. Totul este de o amplitudine foarte mare, se repetă foarte repede una după cealaltă. Dacă până acum aveam o ploaie de acuze și de reproșuri, acum efectiv avem o copleșire. Pentru că efectiv nici n-ai timp să răspunzi la una până vine alta și toate sunt dramatice, toate sunt exagerate și toate trebuie să aibă impact. Pentru că el devine foarte opoziționist, foarte provocator, foarte agresiv, mult mai mult decât era până atunci. Și totul este într-o tornadă în care esența este haosul. El știe foarte clar ce are de făcut, știe foarte clar ce vrea. Vrea să plece cu orice preț, dar plecatul lui trebuie să fie vina dumneavoastră. Și trebuie să vă asumați asta. Adică el pleacă, dar el pleacă în glorie, cu dumneavoastră plină de răni, întinsă pe jos, capitulând, renunțând total, în ideea în care la orice moment el trebuie să se reîntoarcă și să revalideze suferința pierderii dumneavoastră din relația cu el. Nici nu mai contează de unde a început. Nici nu mai contează ce idei a plantat în mintea dumneavoastră vis-a-vis de care ar fi vina dumneavoastră că nu merge relația. Contează doar că vrea să plece, contează că dumneavoastră trebuie să suferiți, contează că el trebuie să se valideze prin suferința dumneavoastră și totodată să fiți atât de devastată și atât de distrusă după plecarea lui că nu vă puteți vindeca și nu există viață fără el,
oferind totodată posibilitatea ca la orice moment, dacă vrea să se întoarcă numai ca să vă facă rău din nou, să poată să o facă, adică să fiți atât de dependentă de el, încât la orice moment simpla lui apariție să vă facă să nu puteți rezista, să-l acceptați din nou și după aceea să se repete acest ciclu. Repet, după cum vedeți, nuanțele sunt destul de sensibile, dar în realitate ele se simt foarte puternice. Însă când avem o perioadă lungă de abuz, semnele ajung să fie relativ mascate, incerte, adică crește starea de disconfort, crește ambiguitatea, crește confuzia, nu știu ce să fac cu asta, nu știu ce se întâmplă și de cele mai multe ori se întâmplă mult prea repede ca să aibă timp partenera sau partenerul să-și dea seama că de fapt era totul pregătit de dinainte. Dar la momentul acela doar se trezesc în situație. Este vorba despre această ieșire dramatică care trebuie să producă această catastrofă în partenerul victimă. Întotdeauna semnele se văd și este foarte bine să știți să le identificați, pentru că cel puțin puteți minimaliza impactul pe care îl are asupra dumneavoastră. În rest, narcisicul e narcisic. Mereu va face același lucru. Mereu își va face acest ciclu de care are nevoie, pentru că este singurul lucru pe care îl știe, singurul lucru pe care îl poate face realmente. Nu există narcisic fericit. Fericirea narcisicului este ca toată lumea pe care o știe, o cunoaște, a văzut-o, a auzit, să îi se supună. Lucru care nu există, ca atare, nu există nici fericirea narcisicului. Însă, știind aceste semne, știm că nu ne putem opune, nu ne putem lupta cu asta, nu e plăcut, va activa o grămadă de furie și de sentimente de nedreptate în persoana care este abandonată, părăsită, dar este mai bine să știți, ca să puteți să încercați cel puțin să minimalizați impactul, să nu mai fie atât de dramatic, ca cel puțin dacă tot ați trecut prin această experiență, să nu o repetați. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.